La un semn deschise calea și se apropie de cort, un bătrân, atât de simplu, după vorbă, după port. Tu ești Mircea? Da, împărate. Ai ceva împotrivă? Am venit să mi te închini? De nu schimb bata coroana într-o ramură de spini. Orice gând ai, împărate, și oricum vei fi sosit, că suntem încă pe pace, eu spun, bine ai venit. Despre partea închinării însă, Doamne, să ne ierți. Căci acum vei vrea cu astea și război ca să ne cerți. Ori vei vrea să faci întoarsă de pe acum atacale, să ne dai un semn și nouă din mila Măriei tale? De-o fina de-o fi alta, ce e scris și pentru noi, bucură și le-mi duce toate. Toate. De pace, de război. Stai puțin. Când lumea mi-e deschisă a privit, gândești că pot ca întreg ale Otmano să se pedice de un ciot? Oh, tu nici gândești, bătrâne, cât în cală mi s-au pus. Toată floarea cea vestită întregul le-a pus. Tot ce stă în umbra cruții, în parași și rei se adună, să dea piept cu uraganul ridicat de Sibilună. Îmbrăcat au zarele cicavără de la Malta. Papa, cu lui 3 coroane, puse una peste alta, fulgerile adunate contra fulgerului care în turbarea furtunoasă a cuprins pământ și mare. Trebuie să reiau, trebuie să refac, nu mai știu mai departe. Tu te apel cu un toiac, etc. Asta mai vedem noi. Mai vii la noi și mai povestim noi.